În comuna Șotânga din județul Dâmbovița, primăvara a venit cu un adevărat maraton al investițiilor. De la infrastructura rutieră și centru de zi până la parcuri fotovoltaice și proiecte educaționale, administrația locală condusă de primarul Constantin Stroie derulează în paralel numeroase proiecte majore, unele deja finalizate, altele în faza finală de execuție. Una dintre cele mai importante investiții aflate pe ultima 100 de metri este centrul de aport voluntar, CAV, finanțat prin PNRR. Lucrările sunt în faza finală, iar autoritățile estimează inaugurarea acestuia până la 1 iunie. Sunt foarte multe investiții, un ritm de muncă infernal și numai coordonarea și așezarea investițiilor care merg în paralel e o muncă deosebită, ca să fiu elegant în exprimare. Aici suntem la centrul de aport voluntar, suntem în ultimele pregătiri și noi sperăm ca undeva la 1 iunie să fim gata cu tot ce înseamnă CAV, rămânând ca finanțatorul să aducă partea de containere și tot ce ține de logistică și să pornească, și o investiție serioasă pe PNRR. Și știți că am mai vorbit de-a lungul timpului, undeva la 1.000.000 de euro. Pe fosta platformă industrială a minei din Șotânga se conturează o nouă destinație, un centru SVSU pentru situații de urgență, în parteneriat cu Consiliul Județean Dâmbovița. Lucrările au avansat considerabil. O asociere cu Consiliul Județean Dâmbovița, un centru SVSU pentru situații de urgență. Deja ne-am ridicat cu confecțiile metalice la hală și partea asta. Se mobilează, asta e fosta platformă industrială a minei, o să se mobileze și eu sper ca în scurt timp să revină la activitatea economică care a fost pe zona asta, bun înțeles cu consecințele de rigoare, creșterea veniturilor la bugetul local. Lucrările la drumul județean care traversează comuna Șotânga sunt în plin proces de desfășurare. Se lucrează în ritm susținut la obiectivul de investiție, dezvoltarea infrastructurii de transport județean prin modernizarea drumului județean 712, lot 1, Târgoviște-Șotânga, Vulcana Pandele, Brănești-Pucioasa. A avut loc și recepția lucrărilor executate pentru obiectivul de investiție, realizare poduri Podețe și pasaj suprateran în comuna Șotânga, județul Dâmbovița. A fost făcută și recepția și au fost puse în funcțiune lucrările realizate în cadrul contractului de proiectare și execuție încheiat între Compania Națională de Investiții și Societatea Constructoare, având o valoare de 6 milioane de euro, cea mai mare investiție realizată până acum în comuna Șotânga. Drumul județean ați venit pe el. Lucrează intens. Se lucrează intens și într-un ritm infernal. Partea de poduri Podețe pasat suprateran s-a terminat, investiția pe care am avut-o cu CNI-ul cu podul și deja a intrat în circulație cu proces verbal de recepție. Sala de sport a fost finalizată și urmează protocolul de predare-primire, o investiție mult așteptată. Sala de sport s-a terminat și ea a fost recepționată, urmând să semnăm protocolul de predare-primire și să pornim cu ea în funcțiune. Partea de zonă centrală, de centru civic, piața publică și tot ce ține de ea, coroborat cu investiția la drumul județean, să dea o altă față centrului comunei. Centrul de zi destinat copiilor a fost extins prin mansardare și va avea o capacitate dublă. În paralel, școlile din comună au primit mobilier nou și dotări IT printr-un program al Consiliului Județean Dâmbovița. Centrul de zi s-a închis. Suntem în procedură de autorizare și să repornim centrul de zi, cel de la școala... Este gata? Da, e finalizat, e recepționat, suntem în procedură de autorizare și vorbim de autorizație ISU, vorbim de autorizație DSP și să ne întoarcem la activitățile curente pe zona respectivă. Va crește capacitatea centrului acum după reabilitare? În mod normal, da, pentru că a fost o extindere pe verticală, noi am venit cu o mansardare și s-a dublat cumva suprafața utilă. Și în situația asta o să crească și numărul de beneficiari pentru centrul de zi. Am primit mobilierul și dotarea IT pentru școli, programul Consiliului Județean. Președintele Consiliului Județean și-a făcut treaba, cum de altfel își face treaba și cu drumul
județean și e o colaborare continuă între Consiliul Județean și Primăria Comunei Șotânga și rezultatele bănuiesc că se văd și mulțumesc cu ocazia asta președintului Corneliu Ștefan. Programul Angel Salini aduce două investiții majore în comuna Șotânga: modernizarea drumurilor, ajunse la 80% execuție, și extinderea rețelei de apă și canal. Din păcate, pentru cea din urmă a fost necesară rezilierea contractului cu fostul executant. Lucrarea era în procent de 30% realizată, dar autoritățile dau asigurări că în cel mai scurt timp se vor relua cu un nou constructor. Am rămas plăcut impresionată, domnul primar, iată și pe Angel Salini. Ați început în forță. Angel Salini, da, am început în forță. Schimbările astea legislative din ultima perioadă zic că partea asta de finanțare de drumuri merg finanțările în continuare dacă depășești un procent de realizare de 80% și noi suntem la 80% cu ultimele lucrări. Cealaltă investiție mare, tot pe Angel Salini, apă și canal, avem o problemă pentru că am încetat contractul cu executantul inițial. S-a dovedit a nu fi fost ce trebuia pentru lucrarea pe care noi o avem în derulare și atunci reluăm procedura de licitație pe restul de execuție și sperăm să intrăm în normal și cu investiție. În ce stadiu era când ați reziliat contractul? Era un stadiu de aproape 30%. Era o lucrare care putea fi făcută în bune condiții, dar executantul n-a avut seriozitatea și forța necesară să se încadreze, drept pentru care am procedat la un acord de încetare și reluarea procedurilor. Comuna Șotânga face un pas important spre mobilitate sustenabilă și un stil de viață sănătos. Un proiect ambițios dedicat realizării de piste pentru biciclete plin de contur la nivelul localității, aducând beneficii semnificative pentru locuitori. Șotânga marchează o premieră la nivel județean. Primul parc fotovoltaic public funcțional cu o capacitate de 200 kW pe oră, energia produsă va reduce cu până la 40% costurile instituțiilor publice. E funcțional, s-a recepționat și el în ianuarie, acum suntem în procedură să ne recuperăm investiția pentru că am plătit de la bugetul local, urmând ieri a fost depusă cererea de rambursare pentru cheltuiala efectuată pe central. Concret, dați energie deja? Da, da. Intrăm în sistem cu energie. Ce capacitate aveți? 200 de kW pe oră și cred că e primul în Dâmbovița care a plecat. Deci este primul parc fotovoltaic UAT care funcționează la acest moment. Aveți deja, cum să spun, cheltuieli care se văd reduse? O să se vadă în facturile viitoare. Și noi mizăm pe faptul că o să avem o reducere pe consumurile de energie aferente instituțiilor publice, iluminații, tot ce ține de primărie, undeva la 40%. Comuna Șotânga va beneficia și de un microbus școlar electric în cadrul unui program național. De asemenea, în parteneriat cu Primăria Târgoviște, Șotânga va fi integrată într-un proiect de transport public ecologic. Suntem în programul cu autobuzele școlare electrice, urmând să înțeleg că se derulează procedurile de achiziție publică și vom fi beneficiari unui microbus pentru transportul elevilor. Șotânga va beneficia și de transport eco în asociere cu Primăria Târgoviște. Nimeni nu spune că există o asociere. E clar că liderul e Primăria Târgoviște, dar în asociere cu localitatea de lângă Comuna Șotânga. În cel mai scurt timp, din câte știm că a demarat. Și acolo înțeleg că sunt procedurile de licitație în derulare și în scurt timp o să se vadă și treaba asta. Pe 29 aprilie, Consiliul Local Șotânga va aproba PUZ-ul pentru parcul industrial, iar autoritățile locale sunt pregătite să discute cu potențiali investitori. În 29 aprilie o să aprobăm prin hotărâre de Consiliu planul urbanistic zonal pentru parcul industrial. Am reușit să parcurgem toate etapele administrative și undeva la 1 mai suntem dispuși a intra în discuții cu orice potențial investitor, pentru că e o investiție extraordinar de mare și aici eu văd un parteneriat public-privat vis-a-vis de treaba asta. Investitorii în energie verde, cel tradițional care are cele două parcuri în funcțiune la Șotânga, lucrează la o stație de baterii de magazinare 60 de MW. Celălalt care trebuie să mai dezvolte încă
câteva parcuri fotovoltaice cu o capacitate însumată de 80 de megawatts, în pregătiri pentru obținerea autorizației de construire, să înceapă lucrările de construcție în cel mai scurt timp. La finalul primului trimestru, încasările din taxe și impozite au depășit 50%, inclusiv taxa de habitat. Dat fiind primul trimestru și cu facilitățile acordate vis-a-vis de plata cu anticipație până la 31 martie, procentul de încasare de la populație și agenții economici, vorbind de taxele de proprietate și surprinzător pentru mine și taxa de habitat, depășesc un nivel de 50%. Dar de ce trece timpul, scad încasările, pentru că cei buni plașnici și-au făcut datoria față de comună și și-au achitat. Ați spus de taxa de habitat surprinzător, adică oamenii și-au plătit... Am avut o facilitate de 10% ca și fiind taxă locală, plus că am mai stimulat până reajustarea taxei pe perioada asta, pentru că încasând anticipat scade și presiunea pe noi vis-a-vis de celebra taxă de economie circulară care ne cocoșează. Și aici pot să vă dau și niște cifre. Din 2300 de gospodării plătitoare de taxă de habitat, la 31 martie plătiseră 1200. Deci sărit ceva de 50%. Ați acordat o facilitate de 10%, acum taxa de habitat este la 60 și la 62. Deci ce am putut să facem noi ca autoritate locală în baza temeilor legale în vigoare, am făcut în perioada asta 1 ianuarie 31 martie, în sensul că am aprobat facilitatea de 10% și reașezarea, în sensul recalculării taxei de economie circulară care se aplică pe cantitate, plus că plătind direct la primărie, nu se justifica încasarea comisionului pentru electrica. Cu toate că încă suntem ceva probleme cu electrica, noi încasând și raportând către Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, electrica nu e pe aceeași lungime de undă pentru că trebuie să făcute niște compensări. Oamenii au fost de bună credință și au plătit taxele. În mod normal, nu mai trebuie să apară taxa de habitat în facturile lor. Dar sunt două variante de lucru. Una, să ia în calcul plata numai a energiei electrice și a doua, dacă compensările merg mai greu și se realizează, la un moment dat cetățenii noștri o să rămână pe plus și sunt două variante. Să-și recupereze banii dacă sunt sumele mari prin cerere și restii prin banii. Dacă nu, sumele sunt mici, atunci mergem pe compensarea cu impozitele aferente anului viitor. În pragul Sfintelor Sărbători de Paști, primarul Constantin Stroie a transmis și un mesaj către comunitate. Fiind în săptămâna mare și Paștele, ca și Crăciunul de altfel, sunt sărbători de suflet, sărbători de familie, să fim mai buni, mai înțelegători și să fim liniștiți și sănătoși. Eu sper să se așternă liniștea aia specifică sărbătorilor mari ortodoxe ale românilor și în perioada asta să gândim și să ne așezăm, să facem ce e mai bine pentru noi. Să avem sărbători liniștite, sănătate și tot ce e mai bun să ni se întâmple. Comuna Șotânga demonstrează că o administrație locală determinată poate atrage fonduri, finaliza investiții majore și pregăti terenul pentru un viitor economic sustenabil. Un exemplu de bună practică în plin proces de dezvoltare.